Salutări și bine v-am găsit la un nou episod din Halo 3 Custom Edition. Ok, deci se pare că da, am filmat cu vocea mea și nu vrea să mi-o ia. Adică filmez și pur și simplu eu vorbesc singur pentru că nu mi-a programul cu care filmez, nu mi-l ia, adică nu mi-a vocea, nu mă citește. Ori de la joc, ori de la program. Nu știu de ce, așa că o să vorbesc, adică o să comentez. Ok, am puțin lag la filmare. Cred că trebuie să o dau pe full screen, mi se pare. Ia să încercăm. Op. Ia să vedem. Nope. Dar merge măcar să îl măresc. Ok, deci măcar mai am lag. Hai să văd ce e aici. Ok. Aici eram puțin confuz. Aici vreau să știu pe ce pun ținta. Și m-am gândit să mă duc fix în monștri. Mă gândeam că o să mor rapid și așa am și făcut. Dar văzând că n-am șanse de izbândă cu asemenea creaturi pe lângă mine. Uite și voi câți erau. Aia cu scutul sunt cei mai enervanți. Mai ales că oamenii care mă ajută să omor ceilalți monștri. Adică ăștia de pe navă n-au scut ca mine sau armură și ei mor foarte repede. Ok. Aici umblu puțin la setări. Control. Vreau să mă uit la combat, la ceva. Mă enerva ăsta că atac cu barma pe F și pe schimb arma pe Q. Adică pe tab, mă rog. Vreau să umblu puțin la setări ca să fie mai ușor pentru mine, adică ca la orice joc când sunt eu obișnuit. Se pare că aici am uitat să pun pauză la videoclip. Și trebuia să pun pauză. Ok, voi tace puțin din gură, pentru că n-am ce să spun la faza asta. Și uitați-vă ce schimb eu aici și revin după. Ok. Și aici am observat că nu s-a salvat. Sau că s-a salvat, nu mai știu ce, ce am făcut aici. Da, se pare că n-am salvat. Da, e nasol pentru că eu am umblat, e nasol că eu am umblat la setări și nu s-a salvat pentru că n-am dat ok. Acum trebuia iar să fac toate porcările astea. Aici trebuia să fie o pauză, dar cred că am uitat să o pun. Nasol! Dacă auziți vreo cârcâitură pe fundal, e de la papagalul meu și e lângă mine și da. Oi, deci încercam iar să schimb porcările astea. Haide, haide, te schimbi odată, te schimbi odată. Flash right-ul pe F, scope pe right și gata. Ok, și acum am învățat, am dat ok și s-a salvat. Și aici făceam un test. Să vedem dacă s-a salvat. Și așa e, s-a salvat. Ok, deci să continuăm. Să mergem mai departe, adică. Ok, deci am observat că se schimbă. Pe shift dau așa. Încercam să spar scutul ăla, pe ăsta bag cu zoom și cam atât. Ok, să vedem ce ne așteaptă în continuare. Ok, deci erau niște Angry Birds pe aici. Le-am ciuluit fără problemă. Dar problema este că au venit din aceștia cu scut și mi-a dat un headshot. Mă enervează că dacă ești aproape de ei, te atacă instantaneu, adică pur și simplu. Dă cu arma în tine, nu atacă în pușcă, adică.
Ok, înțelegi ce vreau să zic. Acum încercam să-i dau câteva puști în cap. Și după cum vedeți am reușit. Am tras și prin perete. L-am omorât și pe ăla micu. Aici a fost ceva ciudat, adică ceva de genul ăsta a spus și m-am și mirat și l-am văzut în fața mea. Vedeți ce am spus în episodul trecut, că îi fac un fel de dans, adică o eschivă, stânga-dreapta, stânga-dreapta, pur și simplu e greu să-i nimere și îi răsești multe glanțe. Aici o să vedeți că o să-mi purge de multe ori colegii de echipă, cum am făcut acum. Cranky e un monstru. Ok, se pare că a venit de sus și trebuie să urci eu sus. Am urcat, am pușcat câțiva pitici. What the fuck? Uite-l aici. Mori. Deci aceștia cu scutul sunt foarte enervanți. În sfârșit am murit. Vin și de jos acum. Și din spatele meu. Eu mor foarte repede pe aceștia mici, numai că băia mari sunt o problemă. Pentru că pur și simplu sunt greu de omorât. Ok. Ăsta, colegul meu de echipă, n-avea nicio... boom, headshot. I-am dat o armă peste cap. Ok. Și acum pe unde mergem? Hop, n-am mers pe acolo. Pe aici e ceva, da, muniție. Altceva, nimic. Ok, să mergem. Vreau să încerc să trag și cu sniperul. Sau rifle, ce-o fi asta. Mergem, mergem. Și am găsit în sfârșit calea. Ok. Să vedem ce mă ne așteaptă. Bum. Așa. Bum, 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 bum. Arma asta care o am acum e foarte bună de omorât cei mici. Pentru că trage pur și... Adică eu mor din prima dată în care ai tras dacă ai nimerit cu toate glanțele. L-am spart și pe ăla mare cu scut. A fost foarte simplu. Încercam să spar scutul așa, mă. Și aud niște drogați pe aici, care țipă. Ok, și am găsit. Mai mulți. Mai mulți. Mai mulți. Ok, dar i-am spart. Cine mai e? Uite-l și pe ăla acolo. Vom headshot. Ok, uite-l și pe ăla. Mori, sărăcie. Mori, mori. Boom, headshot. Boom, headshot. Boom, boom, headshot. Ok, l-am spart și pe ăla cu arma. Ok. Prin întuneric. Nu-i nimic. Ba da, e pe aici. Star Wars. Am zis că e Star Wars. Eu am zis. Să mergem. Pe unde? Beau și eu bericioaică și îi deranjăm. Să te iau la o bârfă. Nu-i voie să bei bere pe navă. Nu-i voie. O ușă. Să vedem ce e aici. Perfect, un tunelul întunecat. Ia-o. Cea mai bună alegere. Sigur, prin cel întunecat ia-o. Nu-i nimic aici, nimic care să te ardă. Ok, deci un fel de puzzle. Nu-mi plac puzzle-urile. Urăsc puzzle-urile. Sunt rele. Puzzle-urile sunt rele. Nu văd nimic pe aici care m-ar putea ajuta să scap și într-un final îmi dau seama că e un tunel. Bine, mai multe tuneluri. O să vedeți. Pe aici îmi dau seama că am venit. Mai încolo. E închis. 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 Din nou închis.
din nou intru pe aici și îmi dau seama că trebuie să intru pe aici. Pentru că sunt mai multe tuneluri. Tunele, mă rog. Uite câte sunt, foarte multe. I'm detecting covenant movement outside the access ways. Activate motion tracker. Let's find a safe exit. We're too close. Da, trebuie să găsesc. We need to find another route. Motion tracker shows all clear. Wait. Altă parte. We need to get through that door, but it's been damaged by an explosion. Într-un final veți vedea că pe acum unde era ușa aia mai ruptă, așa trebuia să o iau. Dar mai încolo mi-am dat seama că spunea că trebuie să dau cu pușca în ea. Adică veți vedea voi. Că trebuia de fapt pe ușa aia să o luați. Care era mai așa, ca să dați cu pușca în ea și să o strâmbați. La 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 la, încă îmi caut drumul prin tuneluri. La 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 la, mă plimb prin întuneric ca o fetișcană. La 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 la, la la. Haide. Fac. Pe unde? Opa, s-a simt lanterna. Baterii! Baterii! Nu am baterii. Bun. Am la baterii la lanterna. Pe unde trebuie să iau? Saving, done. Ok. Unde e ușa verde? Nu mai găsesc, fuck. Stau și la o bere. Ăla micu spune. Hai, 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 uite că eu am după ușa. Ce mă, ce o spui? Nu te cred, nu e nimeni după ușa. Fa, ba, du-ia, gata, gata, fugi, fugi, fugi. Fugi. Ah, fuck you, fuck you. Fuck you, suck enemy, suck. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Alo, mă lași, mă lași. Ah, du-te în viața mea. Ah, caca. Pe unde trebuie să luăm? Pe unde trebuie să luăm să găsim ușa verde? Unde e ușa verde? Ușa verde? Nu mai găsesc ușa verde, fu. Unde e S T E ușa A V R D E? Nu mai găsesc ușa verde. Foc. Unde era ușa verde? Aici nu e nimic. Mai încolo veți vedea că trag cu pușca, cu pușca în ușă ca nemucatul. Da. Nu găsesc pe unde. Văd că dă saving done. Văd că dă saving done de 1000 de ori și degeaba. Am mai tras în niște bangry word-uri. Dar de mine mai sunt când scot sunetele alea. Măi, cu binocul la tine. Trag în ușă, trag în ușă. Dar vreau să deschide. Nu merge așa. În ziua de azi mi-am pus trași cu lanțe în ușă. Păcat. Ok, hai să vedem ce mai trebuie să facem. Dar nu mai găsesc ușa verde. Iar pe la mare, zici că e alien. Bine, e alien. Da. În sfârșit ușa verde. Și acum îmi dau seama că trebuie să apăs shift. Care left shift? Nu? Care? Care? Asta, în sfârșit. Oh. Ok, cred că voi încheia aici. Mulțumesc pentru că ați dat like, subscribe și comment dacă v-a plăcut, dat mai departe. Eu sunt Alex și până în episodul următor, baftă lume! Și mai vă las puțin.